Cristi. De ce? Băga mea și pula Păi mort. cui să ai și tu Cristi panta la Fânaru. O fute pe măta. Și am o poză cu un nebun. Bun. Andrei Bogdan. O fupă măta. Cristi, mă, e de cuie. Cumpăr viața, Vreau copile. pe măta. Da, mă, cereri mai întâi și le dau mod. Dacă nu dai pe măta să ne facă voie, of course, my friend. Da? Anonymous. Oh, nu, ce mai... Bă, Anonim, Pe pișor băga mea și pula bă, Anonimus, ce poză ai? Am o poză cu moartea, cu o furcă Andrei aia, Păun. cu asta, O fute măta. și cu Rottweiler. O fute măta. Oh, ca un Andrei, da. Măta. Stai așa, că caut. Coaie că vorbește futus morți mătine de viață. Băga mea și pula mea asta. Băga mea și... Coaie, nu te Nu te găsesc. găsi. Nu te găsesc, Andrei. Bă, păi eu nu știu de unde să-mi copiez contul. Din cauza pentru că De pe măta. vorbește bă, de la. Hai, e dat? Poză cu I-a dat la muie. ăla cu... E dat? Cu moartea și Andrei Păun. cu Rottweiler. E dat? Deci și vedea. La muie. Am poze cu CSGO. Cu cisigu, cu... M-am primit. Bă, Goală. de ce și de decât- sau. Ia să văd. Bă, ziceți bă și mie. Bă, eu nu prea sunt cu fazele astea. Mă, ia Mai prost, nu? mut. Blea, du-te în gură. Eu zile pe la Bă, vezi că e o moarte, bă. Dacă nu găsești... Nu te găsesc. Îți zic eu, Băga mea. îți zic eu Facebook. Andrei Păun, îți place poza aia? Păune. Bă, îți zic eu Facebook. Ia, Nu, futu. ăsta al meu, stai că Păun, îți place poza aia? Din numele. Măta. îți zic pe privat. Dăm numele pe privat. Ce poză i-ai dat, frate? Cerere mai întâi și le dau mut. Dă-mi și mie poza. Mai încet. Dă-ne, frate, și nouă poza serioasă acum. Cine, tu, Gabriel? Sau... Dați mesaj pe privat, cine vrea să vadă. Cine vrea să vadă poza aia să dea mesaj. Eu. Care-i ăla cu poza? Piți. Eu am o poză cu GTA 5. Eu mă bag cu măta. Bă, care-i ăla cu poza? Eu. David Delusc? Ne cerere anonim. Să te fut. Băi, cam mi-aș pula în Păun. Anonimus, să te fut. Păun, Păun, vezi că ai apărut pe YouTube, frate. Da, ai cerere. Ai apărut pe YouTube, Păune. Tu-te în gură Anonimus, dă-mi cerere. Vezi că ai apărut și pe YouTube, bă. Bă, nu te găsesc. Anonimus, pe mine mă găsești și am dat numele pe privat. Cine? Dă-i Skype-ul tău Anonimus. Nu-i Skype-ul. Vorbesc cu Ai pula mare, eu am pula mare. David, tu mi-ai dat. Ai pula Bă, ți-am dat. Abonați-vă, abonați-vă. Abonați-vă. Da, ne abonăm la fața ta. Cine intră? Cu pumni în gură ne abonăm. Creatura? Iar a venit Da. bine la mic. Stai că n-am auzit. Ce faci, bro? Bine, tu? Vezi că avem aici un cancer. Îl cheamă Andrei Păun. E și pe YouTube, deja vrei să te uiți. Yeah. Vreau să văd eu. Au filmat ăștia, nu știu. Bă, vreau și să-l văd pe YouTube. Cum dracu scriu? Like, cum se numește canalul tău de... Iuzu. Bă, eu nu înțeleg nimic, ești nebun, nu înțeleg doar. Hei, vreau să mă abonați, băi! Hai, man. Anonimus, îmi dai și mie cerere. Bă, care țipă ca să-i dau și un mut, că n-am chef. Andrei Păun. Nu-i Anonimus? da lui ăla. Andrei Păun? Nu-i da lui Andrei Păun, că e Bine. Anonimus, dă-mi cerere. Cui îi dau? Dă-i lui Anonimus ăla. A, păi l-am la mut. Și ascultă-l pe Andrei Păun ce zice. Îl aud, îl aud. Dă-l mai încet să... Dă-mi pe privat. Nu-i da pe privat. Hai, man, Anonimus, Ia îmi mă, dai cerere. arată-i ca să văd și eu filmarea. Andrei Păun Dar ăla vezi ești că e tu? făcută. Da. David. Vrei să o vezi? Bă, Anonimus, uite-te puțin pe privat, uite-te la asta. Andrei Care a Păun. filmat? Care a filmat? Canalul. Care tu? Votează filmat și cu- tu, Anonimus. A filmat cu telefonul? Păi dacă văr acum a filmat, va ia cap.
Am filmează cu Am telefonul. dat mut, uite-te la Cine ce, i-a luat mut? uite-te la ce ți-am trimis și le dau un mut. E. Nu cred. Mamă, 11 minute. 11 minute, îți cade cap. Ea suflă pe acolo, drept. Gata? Ascultă cu aia. Black, măi de pulă. Eu. Te uiți Animus. Te uiți, Animus. Anonymous, te-ai uitat la ce ți-am trimis? Ai votat? Gata, mama lor de Mateo, sunt perversire. Ia uzi Da, mă, sugi, te îngătu mătii și pe tine și pe măta și pe... Nu pe tată că eu sunt. Acuela taci că-ți dau mut. Bă, uite mă, pe prânz. Gata mă, terminați de la Acuela, tine. lasă-l în pace. De ce, bossule? Lasă-l. Mă bați? Mă bați? Da. Hai mă, Anonymous, Pula îmi peste dai față de cedere. Bă, Privat. gata mă, i-ați făcut povestea cunoscută. Doar ascultă-l cu aia. Ascult. Gata, înțeleg, malaca. În gură! Da, să o pute în gură! Mă rog de pulă, da! Muie la blochina! Plămuie! Malaca, înțeleg ce vrei să faci, înțeleg. O fac lava, da! Muie, da! Asta ai învățat la grădiniță? De la Skype e persoană. Pe unul. Cine cheamă? Andrei Păun! Tăceți puțin. Andrei Păun, vezi că-ți trimit o chestie, ia intră pe ea. Intră pe ea, te rog. Dă-i și mie, bă, te rog. Care e ăla? David, să dau și ție? Ne votează la chestia asta! Nu, bă, mie. Ia dă-mi-o și mie, că știu site-urile alea. Comune. Ai grijă. Hai, uite-te la ce ți-am trimis eu. Nu mă, uite-te tu, Andrei, te-ai uitat? Da, mă uită și? Ce e aia, ia zi? Bă, Ia zi ei pe mână. Da, mă, ia trimite mă, Dumnezeu lui măta. bă, Eu usil, Bă, Andrei Păun. Ia intră pe aia. Am intrat și apoi ce fac? Apasă pe el și intră. Am intrat. Ce ți apare? Ce? Pula lui măta. S-o fă pe măta în cur. Bă, și cu aia. Cu aici. Pula măta. Bă, dar tu ce-i cu mame, mă, prostule? Pula mare, e pentru de puta pula legendare. Am pula mare. Hai mă, Anonymous, să-mi dai. Puta mare. imediat. Să trimit ceva. Bun. Te futem în cur? Păi, bă, dacă mi zici, Facem petiție pe Skype să-l putem în cur pe ăla. Ești pula măta. Aoleu. Bă, Anonymous, schimbă-ți. Băga-mi ești pula măta și măta, băga-mi ești pula morții tăi cu aia. Ăla e numele. cui? Salut. Îmi zice. Amândoi. Să rămână. Pe privat. Vă dă Dumnezeu. Adică, Andrei. Am pula mare. Nu mă. Hai, pune-le în încercare. David. Bă, ce boală te încearcă pe tine? Lasă-l în pace. Ce bolă! Ce auzi? de toate, că eu nu văd. Pe pișor, pe Nu pistol. are mă întreb, mă, să nu-l aude Până vreun mâine moare. Ai pula mare, da? Da, mai mare decât măta. Tu ai mare decât a măta? Stai mă, 1,67. Da, bă, măta, nu te Bă, aude. mi-ești pula măta. Da. Bă, Andrei, îi pula. Bă, copil cringe, dacă te aude măta că în jur te leagă de calorifer. Îl bate, băganești. Două puncte, paranteză. Bă, Andrei, mă auzi? Da. Bă, Ce stai să mă, fii de stai orfan? mă, nu te încurcă pe tine.
Zi mai cum e să fii orfan. Să fut pe măta, atât. Nu te-a întrebat ce. Pula mare, vino să te fut, hai până mă la început. O fu pe măta până moare, băga mea și. Fut pe măta eu. Bă, iată ce O fu pe măta până iese sperma în gură, băga mea. Măta primul. Ia pui pe măta. Bă, prost ești cu aia. Futu-vă în cur! Futu-vă în cur! Nu da cu de-astea. Nu da cu Te futem în cor, nicio problemă. Nu da cu vânt. Nu. Plac, adevărat. Bă, copil cringe plus egal cu... Futu-te în cură, bă, copilul tău, să pe futu-te în cur să mă fuți. Copil cringe. Nu mai de pulă! Nu mai-ți băga microfonul în gură. Bă, Anonymous, îmi dai ce?